Salutare prieteni! Am fost cu toții martori la situații care, să fim serioși, am speriat măcar o dată. Poate vi s-a întâmplat în timp ce era singur sau cu familia sau cu prietenii, nu este niciun secret că ni se întâmplă lucruri ciudate la un moment dat sau altul. Așa că astăzi am să vă prezint și lucruri înfricoșătoare prinse pe cameră. Acum, înainte de a începe videoclipul de astăzi, nu uitați să faceți click pe clopoțel pentru a primi notificare de fiecare dată când postez un videoclip. Să începem! 5. În acest prim videoclip, puteți vedea că uneori necunoscutul poate fi la fel de înfricoșător ca și ceea ce putem vedea. Cazul în cauză este aici. Puteți vedea doi băieți înotând și lucrând într-un purâu sau un curs de apă fără să-i deranjeze nimeni. Dar dacă vă uitați puțin mai aproape, puteți vedea o figură umbroasă după unul dintre băieți. Speriați, ridică camera pentru a vedea dacă ceva din ceruri aruncă o umbră în apă, dar nu găsesc nimic. Și apoi se întâmplă ceva înfricoșător. Odată ce operatorul camerei i-a chemat pe cei doi băieți să le spună că ceva este în apă, figura umbrei dispare. Niciun cuvânt despre ceea ce a fost, dar având în vedere că nu există viață sălbatică în locația îndepărtată în care a fost filmat acest videoclip, putem specula doar că ceva a fost, oricum, bine că a dispărut. 4. Nici originea acestui videoclip nu este cunoscută, dar judecând după tonul pur al vocii personajului, este cu siguranță o situație înfricoșătoare. Câțiva băieți se duc pe un drum aparent pașnic, înconjurat de copaci giganți. Pe măsură ce înaintează, în îndepărtare puteți vedea o figură în formă de om, cu ceea ce pare a fi un fel de mască de iepure în cap. În mâna omului, totuși, pare a fi o machetă lungă. În timp ce mașina încetinește, bărbatul cu mască începe să se apropie de mașină. Mașina începe să meargă în sensul invers, iar cei doi băieți din interior încep să strige și să înjure. Apoi, videoclipul se oprește. Nu există actualizări pentru acest videoclip, dar cu siguranță a fost un eveniment nebun. 3. Următorul videoclip este înfricoșător, deoarece pare să arată o femeie împinsă de o fantomă. Sheila Corasco, o femeie ciliană, mergea la un birou de recepție în 2014. În timp ce vorbea cu receptorul, cade brusc pe pământ și a fost nevoie de o vizită a unui medic. Este destul de ciudat. Capul ei a fost răsturnat, ca și cum a fost împinsă, iar ea imediat lovește umbra. Sheila a fost citată spunând că a simțit ca două perechi de mâini care au fost date peste ea. Când s-a sculat, ea l-a căutat pe vinovat, dar recepționerul i-a spus că nu este nimeni acolo. Doamna Sheila se teme de fantome și uneori se luptă să găsească curajul să-și păzească propria casă. 2. Unii oameni trebuie să-și facă griji cu privire la câinii sau pisicile fără stăpân pe străzi. Poate ocazional chiar șarpele veninos poate intra în casa dumneavoastră. Dar în acest videoclip, care a fost filmat în India, un leopard sălbatic umblă pe străzi. Îl puteți vedea aici, în timp ce se află într-o casă străină, în mijlocul nopții. Câinele de familie se culcă în colțul din interior și pare să fie o masă ușoară pentru leopard. Puteți vedea pisica sălbatică căutând o intrare în casă. Câinele se trezește și o urmă se stinge. Din fericire pentru câine, că leopardul a plecat. 1. Ultimul videoclip vine dintr-un hotel necunoscut. Mulți hateri vor spune că este făcut cu After Effects. Aici puteți vedea un hotel verificat de camerele după rapoartele personajelor care aud sunete ciudate. După ce se duce în cameră, chiar lângă capătul coridorului, puteți vedea ce pare a fi o femeie care iese din sală și apoi oprește camera. Toate dovezile pe care le-am recuperat de pe acest videoclip susțin că filmul nu este în niciun fel aranjat. Deci, cam ăsta a fost videoclipul cu cele 5 lucruri înfricoșătoare prinse pe cameră. Vă mulțumesc că ați vizionat și clipul de astăzi. Dacă v-a plăcut, nu uitați să apăsați butonul de like, share, subscribe și dacă mai vreți partea a doua, spuneți-mi în comentarii. Cu toate acestea, eu am fost Nicolae și ne revedem la clipul următor. Salut, prieteni!